Avem aici o cheie de BMW seria 5F10 și astăzi vom schimba bateria. Bun. Ce trebuie să faceți mai întâi? Mai întâi va trebui să apăsați pe butonul acesta să scoateți cheia cu care desfaceți manual ușa. Bun. Trageți în exterior. Bun. Apoi întoarceți cheia cu butoanele în jos. Și dacă nu aveți o șurubeniță dreaptă și subțire, folosiți lamela de la cheie. Introduceți lamela de la cheie prin orificiul din dreapta. Împingeți până când vedeți că acel capac sare de pe telecomandă, de pe cheie. Vedeți pe capac că are o bucată mică din plastic care intră în interiorul cheii. Acea bucată mică din plastic trebuie împinsă un pic în interior ca acel capac să sară, să se desprindă de cheie. Și aici avem o baterie CR2450. Găsiți baterie ca aceasta nouă mai jos în descrierea videoului. Iar ca să o desfaceți, folosiți tot așa o șurubeniță subțire și dreaptă și pur și simplu ridicați de ea ca să o scoateți în exterior. Iată bateria. V-am zis, e o baterie de tip e o baterie de 3V CR2450. Bun, după ce ați făcut rost de noua baterie, o introduceți în interior, pe poziție și foarte simplu, apoi puneți capacul la loc. Introduceți din spate, vedeți că are această prindere aici, din partea asta, din partea din față, din stânga și apoi o puneți la loc și, bineînțeles, puneți înapoi bucata aceasta de cheie. Bun. Și asta e tot.